Bine v-am găsit, prietenii mei, iubitori de mobilă inteligentă. Alături de voi Ciprian Isagovici, vă prezentăm vestitul taburete 5 în 1. Da? Uitați, el este pe roți, toate laturile egale, cum știm cubul, roțișoara jos, am desfăcut un pic și începem. Taburetele numărul 1. Și ele, dacă vedeți, sunt numerotate. 2, 3, 4, 5. Și după cum vedeți, avem 5 locuri pentru prietenii noștri care au venit în vizită. Iar, în cazul accidental că un prieten vrea să rămână peste noapte, ia uitați ce structură solidă am făcut, chiar un loc să poată să se odihnească. Ia uitați. Da? Vă mulțumesc și să ne auzim cu bine.